3 zodii care vor domina lumea începând cu 2024. Astrele s-au aliniat pentru ele și nimeni nu le mai poate opri. Berbec. În următorii 5 ani, berbecii vor fi purtătorii unei energii incontestabile și vor domina lumea cu ambiția lor neclintită. Cu un impuls remarcabil, vor săpa adânc pentru a-și atinge obiectivele și nu se vor opri până nu își văd visele realizate. Norocul îi însoțește pe acest drum, iar perseverența lor fermă va fi cheia succesului în toate domeniile. Săgetător. În următorii 5 ani, săgetătorii vor emana o energie captivantă și vor fi binecuvântați cu o serie de oportunități favorabile. Ei vor explora lumea cu o pasiune de nestăpânit și cu o curiozitate neîngrădită. Cu dorința lor arzătoare de cunoaștere și aventură, vor cuceri noi orizonturi și vor influența schimbări pozitive. Gemeni. În următorii 5 ani, gemenii vor străluci în lumina schimbărilor și a adaptabilităților uimitoare. Cu o minte ageră și o abilitate incontestabilă de a se adapta la orice situație, vor domina lumea prin agilitatea lor mentală și abordarea versatilă. Norocul îi va însoți în călătoria lor, oferindu-le oportunități neașteptate și inspirație.